Până dintr-o dată conducem, nu mă văd că se mișcă volanul așa, m-am gândit, bă, mergem pe autobandă, poate merge cu mașina cu noi în stânga, ne băgăm în alta, ne-au făcut praf, n-am știut care e problema. Am mers la vulcanizare, au verificat jantele, o să zic că spraf, au spus că nici nu mai se rotunde, nici nu mai se potrivesc la mașină, o să că dacă ne prinde poliția, mai primim și o amendă. Când am auzit, m-am speriat că am condus cu mașina doar o lună și noi avem grijă de mașinile noastre, nu intrăm în gropi sau chestii, așa că am mers după aia la reprezentanți, am făcut plângeri și am zis că așa ceva nu se poate. Noi am cumpărat mașina aproape nouă-nouță, am fost a doilea proprietar și nu poate să ne dea o mașină cu jante străcate, vă dați seama. O lună m-am certat cu ei pentru că nu au vrut să recunoască că a fost vina lor și după o lună în sfârșit mi l-au reparat, dar eu totuși după ce mi l-au reparat mai vrut să le pun pe mașină pentru că am fost afectat și m-am gândit că știe domnul dacă mai merg ca lumea, așa că m-am uitat la ele, am verificat, au fost chiar reparate, le-am vândut cu prețul prin care le-am vândut. Le-am luat gagicile astea frumoase negri, care nu au fost negru, au fost un mix din negru-gri, am vrut full negru, care arată piano black, rupitat, fraților, mai agresivi n-am văzut în viața mea și cred că se potrivește perfect, așa